Pentru o pâine de casă fără frământare, cu gramaj de 600 de grame, avem nevoie de 400 de grame făină cernută prin sită, 1-2 lingurițe sare, le amestecăm la oaltă, adăugăm și 1 gram drojdie uscată. Nu adăugați drojdia decât după ce ați amestecat sarea cu făina. Sarea pură stopează din capacitatea drojdiei de a fermenta. Pregătim și 300 de grame de apă cu o temperatură maximă de 65 de grade Celsius. Dacă apa e mai caldă, dăspirea se va produce mai repede. Dacă apa este mai rece, dăspirea va dura mai mult. Dar cum va funcționa acest proces în absența unei frământări care să formeze rețeaua de gluten necesară pentru pâine? Păi, în primul rând, ne ajută enzimele din făină, care în contact cu lichidul încep a fragmenta proteinele. Apoi drojdia, începând să dăspiască, produce bule de dioxid de carbon. Aceste bule cauzând mișcare în aluat, mișcare ce va duce la formarea aceluiași lanț de gluten, altfel s-ar forma prin frământarea manuală de către gospodină sau mai modern de un robot. Cu alte cuvinte, oferind timp, chimia elementelor va lucra singură în favoarea noastră. Noi trebuie doar să știm să manipulăm aceste fenomene. Peste 3 ore, aluatul aproape s-a dublat în dimensiune. Cu ajutorul unei raclete, am deplasat cu mișcări ușoare o margine a aluatului peste marginea opusă. O dată de jos în sus, apoi de la dreapta la stânga, vom ajuta astfel aluatul să capete o formă rotundă, fără însă a-l frământa. După ce am modelat aluatul întorcându-l cu racleta de câteva ori, îi vom da o formă rotundă, învârtindu-l și presându-l ușor cu mâinile pe margini. Am tapetat un bol cu foaie de cop, am pus aluatul înăuntru, am acoperit cu un prosop de bucătărie curat și l-am mai lăsat la dospit o oră la temperatura camerei. Între timp, am pregătit vasul meu Dutch Oven pentru cuptor, adică i-am deșurubat capacul de plastic. Punem capacul la loc, punem vasul în cuptor și aprindem foc 240 de grade Celsius. După o oră de dospit, aluatul e gata de băgat la cuptor. Am scos oala încinsă din cuptor, am înlăturat cu mare grijă să nu mă ard capacul, am pus aluatul cu foaie de copt cu tot înăuntru, am șfreiat cu puțină apă suprafața pâinii pentru a ajuta la formarea unei cruste crocante, am acoperit hermetic cu capacul și am băgat la cuptor să se coacă pentru circa 30 de minute. După o jumătate de oră de coacere, iată ce frumusețe obținem! De fapt, acoperim oala în care coace aluatul din 2 motive: crearea unei energii termice foarte ridicate, dar și evitarea pierderii umidității. Umiditatea face ca transferul de căldură dinspre cuptor spre aluat să fie mai eficient, dar determină și amidonul de la suprafață să se gelatinizeze, blocând mici bule spre suprafața pâinii, bule care vor forma în final oaja cu textură crocantă atât de mult iubită de noi. Odată ce am ridicat capacul, mai băgăm pâinea la cuptor de data asta pentru a o rumeni la suprafață, pentru încă circa un sfert de oră, 30 de minute. Scoasă rumenea de la cuptor, mai avem de așteptat obligatoriu o oră să se răcească. Vă servesc și pe voi cu o bucățică virtuală. Nu uitați să dați like și să vă abonați. Poftă mare vă doresc! Bye bye!